Ia uitați-o pe soacră mea încărcată. Dar ce mai ai aici? Din grădina proprie? Și ce faci cu ele? Să vă fac băi. Ha? Să vă fac Hai numai să vă arate soacra mea ce face ea acum în bucătărie. Pentru tot familionul, că în weekend e tradiție. Ha? Ia să vedem. Uite, vă pregătiți să vă fac pizza. Ne faci pizza, ha? Ia să vedem aluatul. Dar dă-ne rețeta cum îl faci să iasă pufos așa, să iasă pizza groasă, așa blatul gros. Păi, depinde cât îl faci tot, cât îl întinzi. Aha. Eu la cafeluțe, fiți atenți. Fac. Și completăm de aici, că s-a mai încălzit. E bun aparatul ăsta. Care îți place mai mult, ăsta sau ăsta? În ăsta nu mă pricep să le... Nu-ți place ăsta? N-am făcut niciodată. Tot aici, mă, tot ăsta e aparatul de bază. Mai Hai, da. Ia uite. Fac mai mult pe 2 zile decât o casă. Fără lapte, fără zahăr. Așa se bea cafeaua.